ar fi mai mult decât o greșeală. Ar fi o prostie floridă ca România să nu accepte propunerea Austriei pentru intrare parțială în Schengen pe cale aeroportuară. Încă nu e sigur că aceasta va putea fi aplicată, mai sunt negocieri complicate, mai e și Olanda, Bulgaria respinge oferta, dar noi nu avem motive să o refuzăm. Condiția numărul 1 pusă de Austria. Prezența poliției de frontieră a UE, Frontex, la granița bulgaro-turcă, să fie cel puțin triplată. Creșterea substanțială a sprijinului financiar pentru protecția frontierelor UE, bulgară și română. Păi, foarte bine! Acesta este un sprijin pentru România, e în favoarea noastră, nu o povară. Condiția numărul 2. Controle consolidate la frontierele terestre dintre Bulgaria și România, România și Ungaria. Zergut! Dacă nu o cerea Viena, oricum trebuia să o facem. Să nu uităm eșecul lamentabil până la grotesc sau complicitatea organelor de frontieră române în a-l opri să fugă spre vest pe infractorul Kerekeș. Condiția numărul 3. Asumarea responsabilității pentru migranții din Siria și Afganistan ajunși ilegal în Austria, din România și Bulgaria. Este o obligație deja existentă a României, conform tratatului de la Dublin, în care suntem parte. Și e vorba doar de un număr de ordinul câtorva sute de migranți care ar fi retrimiși în România. Dar și aceștia n-au de gând să rămână la noi. Majoritatea vor încerca din nou să plece spre vest, cum au mai făcut-o. Românoșii fioroși de la aur, în vreme ce fiureroaia șoșoacă își exersează antisemitismul feroce, zbiară că nu vrem atentate teroriste comise de migranți musulmani. O aberație. Astfel de acțiuni vizează Occidentul, Statele Unite, nu România, de unde răsunetul internațional al atentatului ar fi prea mic ca să merite efortul. Și, dacă ne gândim puțin, la noi sunt deja mult mai mulți musulmani care muncesc din Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Afganistan, etc., decât cei care n-ar putea fi expediați din Austria. N-avem nevoie de aeroporturi în Schengen! Rage cu stropi șoșoacă. E beznă în miezul zilei. Cum să nu aibă nevoie nenumărații români care se duc la muncă în vest, revin în țară și pleacă înapoi cu avionul? Dacă refuzăm Schengenul aerian, dacă ne umflăm în gușuliță ca acest perfect Nae Cațavencu al zilelor noastre, domnul Rareș Bogdan la Bruxelles, până aici, mă înțelegi, răbdarea noastră e la capăt. Vă imaginați că o să cadă Carneha pe spate și o să zică, e, da, atunci poftiți, intrați cu totul. România nu numai că nu va obține nimic, dar poate fi acuzată nici mai mult, nici mai puțin decât că e interesată să permită trecerile ilegale de persoane prin frontierele sale terestre. Singurii care câștigă ceva sunt aur și șoșoacă. Și peste toate acestea stă observația elementară pe înțelesul oricărui cetățean român. Făcând un pas spre ea, ești mai aproape de țintă decât dacă stai pe loc.